Când necazuri te doboară și prieteni n-ai să-i strigi, țineți minte, sfârșitul nu e aici. Bună seara și bine ați venit la gala laureaților Festivalului Media și Cetate Seculară. După cum vă povesteam și aseară, este ediția cu numărul 38 a acestui festival. Acum 50 de ani începea povestea Festivalului Media și Cetate Seculară. Au fost ani în care nu s-a organizat din vari motive. Ne bucurăm foarte tare că în acest an s-a reușit. Acesta a fost posibil datorită organizatorilor și anume Primăria Mediaș, Asociația Culturală Media și Cetate Seculară și Asociația Mediaș 750 de ani. Este un eveniment care a fost dedicat unirii Principatelor Române. Mulțumim domnului primar și echipei sale pentru susținerea proiectului, chiar dacă a trebuit mutat din decembrie în ianuarie, din considerente legale, ca să spun așa, pentru că s-a dat acea ordonanță. E bine că se ține. Sponsorii festivalului sunt Romgaz, Sindicatul Transport Gaz, Cofetăria Raema, Digital Tree Marketing, Agenția Călătorește cu Radu, Rubia Cafea cu Suflet, Magazinul Naturist Green Vita și The Wine Corner. Aplauze, vă rog. Pentru că de un festival e bine că se țin, dar e bine și când află lumea despre el și faptul că în ambele seri sala este plină, iar vă mulțumim că ați venit alături de noi. Partenerii media au fost Nova TV Mediaș, Radio Media 725, Mediaș News Mircea Hotărnău, Mediaș Live, Monitorul de Mediaș, Tribuna, Ora de Mediaș, Cultura 24 Vasile Antipa și Sibiu 100%. Am la hârtie aici. După cum știți, ieri a fost și partea de concurs, 13 concurenți, judecați aspru, dar sever, de membrii juriului, în frunte cu Virgil Suciu, Dinu Olărașu și Claudiu Șimon. Și înainte de a merge mai departe, o să invit pe scenă ca să le acordăm diplomele de participare și o să o rog pe Adela Dea Cristea să vină să mă ajute aici. Alma Lorena Andronache din Ploiești. Ne dăm mai în dreapta scenei că sunt mulți concurenți. Grupul Summer Nights din Iași. Luca Mastacan din Bârlad. Grupul Glass din Râșnov. Jacqueline Crăciun din Craiova. Grupul Frații Călin din Bârlad. Altfel spus Călin Brothers. Nicoleta Teodora Matean din Bistrița. Purtătoarea flăcării gazului Adriana Mărginean din Mediaș. Grupul Elaris din Bârlad. Grupul Onyx din Bârlad. Maria Matean din Bistrița. Grupul Zori Târgu Neamț și Brașov. Adela se antrenează pentru Olimpiadă, să știți la cât aleargă aici. Vlad Pârâu din Sibiu. Aplauze pentru toți concurenții, vă rog.
Și acum încep emoțiile. Se vor acorda premiile speciale, iar primul premiu este oferit de poetul Mircea Iacob, care bucureștean la ora actuală ca și mine, dar cu părinții și sufletul rămas la Mediaș. Mircea, dacă vii alături de mine, te rog, ia și premiul de la... Îți dau microfonul. Bună seara! Bună seara adânc! Bună seara fierbinte! Felicitări tuturor! Vă felicit din suflet, din inimă. Ce ați făcut ieri pe mine personal m-a atins și de aceea aveam un cu totul alt material pregătit pentru seara asta, dar mi-am schimbat integral povestea. Premiul pentru impresia artistică se acordă domnișoarei Alma Lorena Andronache. Felicitări! Rămân eu puțin? Mă lași? Sunt adolescent. Am 14 ani pe aici. Am înțeles de mult că fără tine bolnav îmi este trupul, mintea și chiar gândul, trecut prin multe generații. Fără iubirea ta e sterp pământul. Am înțeles de mult că fără tine nu pot să mor, să înviu, nici să trăiesc. Am înțeles că în verdele de primăvară am fost născut să te iubesc. Am înțeles de mult că fără tine nici anotimpul nu mai stă în an și dincolo de rai, de iad, de tot ce e rău și ce e bine, te voi iubi de-a pururi pământean. Uniți din dragoste de folk și poezie. Îmi permit, vă rog, să vă citesc, pentru că nu știu să recit, 2-3 poezioare, versuri adolescentine, pe care le-am scris, sigur, sub același impuls și imbold puternic dat de ea, acum foarte mulți ani, pe malurile Târnavei. Și pentru că foarte mulți dintre voi, îmi permit să vă spun voi copii, ieri m-ați impresionat cu acele versuri proprii, muzică proprie. Sincer, mă simt dator, cel puțin pentru seara asta. Sunt al 14-lea concurent, în afara concursului. Matur, sigur, cineva ar spune complet imatur, dar îmi permit să vă citesc câteva din versurile mele adolescentine. Tremur mai rău decât acești copii. Mai suportați un pic? Cu primăvara, vara și toamna lângă iarnă, iubiri de miri apuse, cu nunți ce stau să cearnă, tablou de stele negre, priveghi de vesel doliu, lucire în apa Tibrului, veghind la Capitoliu. Cu vara, toamna, iarna și verde primăvară, fior, lăstar iubire în trup să-ți răsară. Îți prind în părul rimei cu un cuvânt tăcut, poem de fericire cu vers și titlu mut. Cu toamnă tristă, iarnă și primăvară în vară, picioare lungi în cer, păcatul meu de seară, de coapse arse în soare, model perfect de lut, sânul fierbinte în palmă, încerc să ți-l sărut. Cu iarna în primăvară și vara lângă toamnă, ninsoarea de adio la rece mă condamnă. Vifor gelos pe zei, în trup mi te-a înghețat și te-am iubit, iubito, atât cât mi-a fost dat. Dar fi să mă mai nasc în 4 anotimpuri, ca să-ți declar iubire, maci sângerând pe câmpuri, să te iubesc demonic, întors la tine în timp, altar, iubirea mea, să-ți fie anotimp. Și o să-mi permit, te rog, și închei. Când
Când eram de vârsta voastră, am participat la un spectacol al Cenaclului Flacăra, alături de regretatul Augustin Frățilă. Încercam să cânt tot, era a treia mea participare și brusc Păunescu, iritat de ce a auzit, mi-a spus: băiete, rămâi la scris. Și așa am făcut. Și atunci, la partajul lui Păunescu, mi-am permis să scriu un alt fel de partaj: ia munții și lasă-mi prăpăstii, ia piscuri și mie dă-mi văi. Cu ce să mai văd ce-mi rămâne când pierd pentru veci ochii tăi? Ia brazii cu lacrima lunii, ia creste și mie dă-mi șei, ia lacul și lasă-mi cabana, ia vântul cu demonii răi, ia râpa și lasă-mi poteca, ia foșnetul frunzei din căi, ia vârful și lasă-mi cărarea cu urmele pașilor tăi, ia ziua și lasă întuneric pe un cord ce produce timide bătăi. Nu vreau nici lumina din albul zăpezii. Pe mine te rog să mă iei. Mă înclin. Mulțumim frumos, Mircea Iacob. Continuăm cu premiile. Premiul sponsorului The Wine Corner merge la Sibiu, la Vlad Pârâu. Pe ăla puteai să mi-l dai mie, Feri. Să știți că aia cu 10% nu merge, că e la sticlă și se varsă. Bun. Premiul sponsorului Rubia Cafea cu Suflet este oferit de Ana Maria Teglaș pentru Luca Mastacan. Următoarele 3 premii sunt din partea Asociației Mediaș Cetate Seculară. La fel, Adela o să vină să mă ajute. Primul merge la Maria Matean. Trebuie să facem invers, să vorbească la microfon și să pup eu fetele. Iar n-am împărțit bine. Al doilea premiu merge la grupul Frații Călin. Iar cel de-al treilea premiu al Asociației Media Cetate Seculară la grupul Elaris. Premiul Agenției Călătorește cu Radu merge la grupul Glas. Următorul premiu este acordat de dumneavoastră, este premiul de popularitate, decernat în urma votului publicului spectator și îl invit aici pe Claudiu Șimon, membru al juriului, să-l acorde. Premiul rămâne la Media și la Adriana Mărginean. Mai avem 4 premii, sunt premiile speciale ale juriului. Aceștia 4 concurenți vor avea și sarcina să cânte câte un cântec imediat după ce terminăm decernarea. Premiul special al juriului, Virgil Suciu, aici de față, președintele juriului, îl va decerna grupului Summer Nights. Bogdan, ești pe fază, da? Ce știu. Premiul al treilea va fi decernat de Adela Deac din partea Asociației Media Cetate Seculară și merge la Nicoleta Teodora Matean. Vai, cum arată premiul. Lăsați plicurile, lăsați... Nu. Premiul al doilea va fi decernat de directorul festivalului Media Cetate Seculară, Feri Teglaș, și este un premiu oltenesc la Jacqueline Crăciun.
Pentru decernarea trofeului Media și Atenție Seculară îl invit pe domnul viceprimar Dan Sima alături de mine. Este? Unde mă uit? Eu mă uitam în culise din reflex. Mă scuzați, nu v-am văzut după boxe. Și merge la grupul Zori. Teodora și Daria, Brașov și Târgu Neamț. Din nou aplauze pentru premianții noștri. Copii, încă o dată, felicitări. Știți care e partea cea mai bună a acestui concurs? Încă mai păcălim copii să vină să cânte folk. Înseamnă că flacăra merge mai departe și folchiștii mor, dar nu se predau. Felicitări tuturor, fuga în culise. Summer Nights, Nicoleta Matean, Jacqueline Crăciun și Zor, rămâneți pe poziții că aveți de cântat. Plus, încă o surpriză din partea lor. Au pregătit o piesă, o vor cânta imediat. Bună seara, oameni frumoși! Bună seara, Mediaș! Noi suntem formația Summer Nights și ne bucurăm mult să vă vedem în număr așa de mare și ne bucurăm că am ajuns până la voi să vă cântăm compoziția noastră care se numește Chiatra. Simt în gând cum chiatra se izbește de pământ. Am pus un gând pentru ziua în care nu va mai fi rău și frică pe pământ. Dar când în cânt farmecele se zdrobesc ca lutul ars de-al meu descânt. Mă rotesc și zâmbesc că ce-mi doresc nu vorbesc, știu. Nimica nu-i real în jurul meu. Te strâng în brațe și plâng că simt cum chiatra se izbește de pământ. Trag la spate ca în dinți, poate reușești fără a lovi în drum pentru arginți. Văd pustiu dungi și a mai trecut un an, dar te rog tu să nu mă alungi. Bețe păroasă, gață fire de metal, tunuri fără bombe trag în aer ca să-l sperie. Piei de plastic vor lovite și un tremur se transmite. Doar unul nu cântă, el se află în fața ta. Crede că a reușit, dar nu asta își dorea. Că în viață, lângă un copac roz am stat, sperând ca chiatra să se spargă de pământ.
Voi primi un gând, curând că-mi o parte din cei gol și trag să îndrept cei strâmb. Ascult și râd, prins cu boschătar dansează geniul, cu cel înapoiat lucrează. Între cel mai bun și cel mai slab nu am simțit ce se mai află. Între ce bun și ce sfânt nu am crezut. Doar unul cântă, el se află în fața ta. Doar unul vede și vieți întregi picta. Între ce bun și ce sfânt am căzut. Voi, oameni frumoși, piatra care se sparge de pământ reprezintă momentul schimbării în fiecare dintre noi. Momentul în care realizăm că avem o singură viață în care să facem, să creiem, să ajungem ceea ce ne dorim cu adevărat. Deci cântați cu noi acest ultim refren, că chiar se izbește de pământ. Na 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 mulțumim! Round 4 Summer Nights! Următorul concurent care trebuie să vă încânte cu una din piesele din concert este Nicoleta Teodora Matean. Bună seara! Mulțumesc foarte mult publicului și juraților că mi-au acordat acest premiu. Voi cânta o compoziție proprie. Îi dedic această piesă mamei mele deoarece știu că este preferata ei din tot ce am compus până acum. Se numește Lacrimi albe, versurile și linia melodică mi-aparțin. O lacrimă cade acum pe obrazul tău, cel plin de viață. Zâmbesc discret și mă rotesc și m-a privit puțin în ceață. Ochii tăi cu lacrimi iară și buzele cu patimă amară. Plute simt că mă scufund, încercând să te ascult, orice urmă sau cuvânt. Plute simt că mă scufund, încercând să te ascult, orice urmă sau cuvânt. Dacă mai dau uitări de piatră aș deveni, aș uita gustul iubirii și a ta privire mi-ar lipsi.
simt că mă scufund, încercând să te ascult, orice urmă sau cuvânt. Plute, simt că mă scufund, încercând să te ascult, orice urmă sau cuvânt. Mulțumesc foarte mult! A fost premiul 3, premiul 2, Jacqueline Crăciun. Mulțumesc foarte mult juriului pentru premiul acordat și mulțumesc organizatorilor acestui festival pentru că mi-au oferit șansa de a urca din nou pe această scenă și mulțumesc dumneavoastră. Am să încerc să interpretez o piesă dintre cele două pe care le-am cântat în cadrul concursului. Am zis, am să încerc deoarece de ieri mă confrunt cu o gripă și cu o tuse foarte agresivă și sper să pot să duc la capăt această piesă. Se numește Compromis, este o compoziție proprie, atât text cât și muzică. Eu sunt tot ce ți-ai putea dori. Mi-ai spus odată, știi, când noi ne-am cunoscut. Nu m-am mai pierdut. Mai știi cum ne priveam în locuri în care plângeam, unde amintirile s-au strâns și teama ne-a pătruns. De-ar fi să ne vedem din nou, ți-aș auzi cuvinte doar în eco. Tot ce ne-am dorit, tot ce am simțit, a fost așa cum ne-am promis. Dar aș face un compromis. Tot ce ne-am dorit, tot ce am simțit, a fost așa cum ne-am promis. Dar aș face un compromis. Aș vrea să-ți pot povesti lucruri pe care nu le știi, dar e prea târziu acum. N-are rost să mă mai consum. Mi-aș fi dorit să pot să spun sentimentele să-mi expun, dar ai ales să pleci grăbit. Aș fi vrut să te fi iubit. De-ar fi să ne uităm la tot din nou, ar fi un prea frumos tablou. Tot ce ne-am dorit, tot ce am simțit, a fost așa cum ne-am promis. Dar aș face un compromis. Tot ce ne-am dorit, tot ce am simțit, a fost așa cum ne-am promis. Dar aș face un compromis. Tot ce ne-am dorit, tot ce am simțit, a fost așa cum ne-am promis. Dar aș face un compromis. Mulțumesc!
Trofeul, înainte de concurs, se gândeau, oare venim și anul viitor? Vreau să spun, da, o să veniți, că asta e așa, când câștigi trofeul, vii și anul viitor. Daria Boghean, Teodora Beleaua, grupul Zori. Bună seara! Nici nu știu ce aș putea să spun. Voiam să fac o glumă aparentă. A 5-a oară e cu noroc. Eu vin din 2017. Sunt foarte recunoscătoare pentru tot ce s-a întâmplat de-a lungul acestui festival. Când atunci, în 2017, era primul meu festival un pic mai serios și venisem cu un cover Colon Vale chiar. Și stau și mă gândesc așa cum a trecut timpul și cum simt și eu că am crescut și dumneavoastră sunteți o parte din această creștere pe care o consider eu. Și n-aș putea să fiu niciodată mai recunoscătoare. Mulțumesc media și mulțumesc acestui festival. Mulțumesc dumneavoastră, mulțumesc Teodorei care a venit anul acesta cu mine. Și suntem amândoi extrem de bucuroase. O să cântăm a doua piesă din concurs, pentru că, nu știu, eu simt un pic că ne reprezintă așa. Și se numește Volt în timp, este pe versurile poetului Andrei Maftei. Doar o să rog Viora un pic mai tare în monitor. Perfect. Te caut cum te caut de ieri și de acum, de mâine și poi mâine, împovărat pe drum, sub farduri din zăpadă, căzută dintr-o stea. Ce vrea cu din adins să nu ai fi. Nimicul se repetă, ne plouă pic cu pic. Un ritual amnezic, sfârșind într-un nimic. Și ADN-ul sorții vibrează în univers, încolăcind în stele același gol pervers. Te caut iar, pășind prin zodiac. Te caut iar. Sub faldurile zării, ca și acum un veac, și același timp aprinde cu vechiul lui amnar. Sub geana înserării, un ochi de felinar. Sub faldurile zării, ca și acum un veac, și același timp aprinde cu vechiul lui amnar. Sub geana înserării, un ochi
Te caut cum te caut de ieri și de acum, de mâine și poi mâine, împovărat pe drum, sub farduri din zăpadă, căzută dintr-o stea. Ce vrea cu din adins să nu mai fi, să nu mai fi, să nu mai fi, să nu mai fi. Să nu mai fi. Să nu mai fi. Așa, ca să prezint următorul moment. Eram în camere cu toții. Ce să faci la festivaluri decât să cânti cu toată lumea și să te simți bine și să te întâlnești cu oamenii în general. Și am zis că de ce nu să încercăm să facem o piesă împreună. Acum habar n-avem cum va ieși, vă zicem sincer, pentru că am făcut-o acum jumătate de oră maxim. Dar vine cu multă voie bună, multă prietenie și sperăm să fie bine. Vântul și cuvântul din nisipul lui, țărmurile fac curândul. Pasăre să zbor în toate patru țări cu pace, numai să cobor când lumea face și desface. Gândurile te aud, tu iei totul
crește. Doi din doi vine cerul spre noi, doi din doi vine norii cu noi, soarele apoi, stelele apoi și 1000 de ploi și 1000 de ploi. Doi din doi vine cerul spre noi, doi din doi vine norii cu ploi, soarele apoi, stelele apoi și 100 de ploi și 1000 de ploi. Mulțumim! Mulțumim și ne revedem la anul!